Sigur, ne duce până în România. Am niște emoții de numai în cam periculos. Avem perdeluțe. Vai, ce diferență! Acesta este autobuzul familiei noastre. 3 zile a durat până am zis asta. Trebuie să mergem departe, departe după el. Până în Poznan. Și o să dureze 3 zile până ajungem acasă. Hai în călătorie. Mai înapoi nu ne putem întoarce. Mamă! Aia e! Din intro am venit direct în aeroport. De ce în aeroport? Pentru că trebuie să mergem în Polonia să luăm autobuzul pe care voi tocmai l-ați văzut. Sunt împreună cu socrul meu, cu Cornel, l-ați mai văzut poate în alte videouri cu siguranță. Apropo, mulțumesc foarte mult pe cameră, că zic mulțumesc pe cameră, pentru că el are permis cu toate categoriile, știi, dacă întorci permisul de conducere, doar jos la tramvai și la tren nu apare categoriile, le are pe toate. Și eu nu pot, n-am voie să conduc, așa că nu doar îmi ține companie, mă și ajută. Suntem în aeroport, am venit puțin prea devreme, dar îți dai seama, am multe întrebări. Oare autobuzul e în regulă? Anunțul a fost corect? Oare nu mi-a luat nimeni avansul și mă fură? După cum m-a povestit omul că toate filtrele, uleiuri, luminile, totul e funcțional, cred că n-am dat. Ok, deci ne cumpărăm autobuz, dar de ce nu l-am cumpărat din România și de ce l-am cumpărat din Polonia? Păi, am vrut să-l cumpăr din România, am stat vreo lună de zile să caut un autobuz pe care mi l-am dorit, adică ceva de prin anii 80. Intenționat nu am vrut să iau ceva din anii 2000 sau 90, pentru că am vrut să arate cât de retro și de vechios posibil. Și am găsit ceva în România, dar până la urmă nu s-a legat treaba și nu am mai putut. Și după o lună în care mi-am pierdut răbdarea, am început să caut în străinătate. Așa am ajuns să găsesc autobuzul ăsta în Polonia. A fost foarte funny chestia că atunci când m-am dat bătut și am zis, bă, gata, mă încep să caut. Și am căutat eu ăsta pe Google și am găsit unul și deasupra lui, unde scrie numărul și care e destinația, scria Paul. Și am zis, oh, Doamne, ăsta era autobuzul pe care trebuia să-l primesc eu. Dau telefon, sun și se dăduse, deci nu era ăla. Dar imediat după l-am găsit pe ăsta și hai să scurtăm vorba și să mergem după autobuz. Parcă nu sunt obișnuit să vin cu avionul, nu cu tine clar, nu? Dar singur. M-am dezobișnuit total. Parcă te uiți în jur după Amza. După copii, exact. După Amza, după Sara, haideți, ei, biletele, vedeți voi unde stați. Oameni buni, imaginați-vă că eu am vorbit cu omul ăla doar prin Google Translate și pe WhatsApp. Deci nu știu, n-am avut nicio garanție cumva că voi găsi un autobuz care în primul rând să existe și în al doilea rând să mă ducă până în România. Deci astea două erau niște întrebări și niște provocări foarte mari. Am plătit 200 de euro avans la o factură, o să vă zic la final și cât a costat autobuzul, și am zis, mă pierde aia 200 de euro, dar după aia am calculat, păi stai așa că trebuie să mă duc și după el, prima dată să-l văd, am mai început să vorbesc cu omul ăla, cât vedeam că răspunde, îmi trimitea niște filmări cu el, că am zis că vreau să văd dacă merge, dacă chiar funcționează. Știi, cumva vreau să văd dacă există și alte filmări sau așa poate să-mi dea cu el în afara anunțului, ca să mă asigur că există autobuzul. Dar am plecat cumva așa cu inima strânsă pentru că nu aveam garanția că voi putea ajunge cu autobuzul în România și că voi găsi ceea ce am și văzut eu pe net. Da, imaginați-vă toată emoția asta pusă pachet în mine și în socrul meu și noi în Polonia, la o distanță de casă atât de mare. Bună dimineața din Berlin, a venit și trenul nostru către Polonia, către Poznan. O să mergem 2 ore jumate cu trenul. Aseară am venit în gară și am luat biletele de tren. Ideea este că ne-am dus la aparat, în 2 minute pleacă. Am venit să luăm biletele de tren și până la urmă, de fapt, ne-am dat seama că e mai ieftin să le luăm de pe internet. Apropo, dacă vreți să faceți și voi asta, diferența era de vreo 25 de euro de persoană, pentru că le-am luat de pe internet și nu le-am luat de la automatul ăla de bilete. Sunteți curioși cum arată un tren? Dacă e să comparăm cu România, că am fost mai devreme acum câteva săptămâni. Asta e toaleta.
Locul 55, 56 înseamnă că e aici. Asta e vagonul nostru. Ce compartiment. Fain. Diferență mare între România asta cu care am fost. Și acum ne așteaptă un drum de 2 ore și jumătate. E foarte confortabil, ce să mai comentăm. Și ne-a costat din Berlin și până în Poznan, 2 ore jumate cu trenul ăsta, 30 și ceva de euro de persoană. Cred că cel mai inteligent este să le cumperi biletele de pe internet. Asta dacă tot am ajuns la subiectul ăsta și aș zice să vă dau o informație utilă. Ok, și am ajuns în Poznan, Polonia. Mai avem o oră de așteptat până vine cineva după noi, omul care ni-l vinde autobuzul, da? Și abia aștept să vedem cum arată. Când vânzătorul ne-a zis că putem să fim în data de 28 noiembrie, noi am zis ok, în 28 noiembrie la ora 8:30 să fim de dimineață acolo, să pregătim, să facem actele cât de repede și să o tăiem spre casă. Așa ne-am și pregătit, de asta am fost în Berlin, am venit cu o zi înainte, am dormit peste noapte și a doua zi la ora 6 ne-am dus la tren, iar apoi la ora 8:30 noi am ajuns în Poznan. Ok. Și dimineața mă trezesc cu un mesaj, o să întârzi, cam o oră, băieți, vă rog frumos să mă așteptați, îmi pare rău. Ne facem un plan să vedem pe unde e cel mai bine să o luăm. Inițial ne bagă pe Budapesta, dar tu zici că e cel mai bine să o luăm pe... Să ocolim Budapesta doar. Da? Trebuie să mergem pe Slovacia. Sunt vreo 100 de kilometri în plus. Suntem la McDonald's, așteptăm șoferul, ne-am luat o gustare mică. Nu știm cât durează cu actele cu astea. După ce trece această oră, nu mai puteam, trecuse o oră și 10 minute, am zis bă să nu fiu de la așa insistent, mai aștept și după vreo oră și jumate, când n-am mai putut, am dat un mesaj. Hei, hai, știi, noi te așteptăm. Și face, îmi pare rău, o să mai, nu reușesc să termin treburile și mai durează încă 2 ore. Am zis, mamă, dacă noi trebuie să ne întâlnim la 8:30 și el de fapt zice că îmi întârzi o oră și apoi ne zice încă 2 ore, oare cât vom sta până la urmă? După ce au trecut și acele 2 ore, am zis, bă, să nu fiu chiar atâta de așa și am stat încă o oră și un sfert și pe aia n-am mai putut, i-am dat mesaj și fierbeam, așteptam, după vreo jumătate de oră îmi dă mesaj. Nu puteam să-l sun, pentru că nu înțelegeam, omul vorbea poloneză, eu vorbeam românește și engleză, nu aveam cum, trebuia să ne traducem unul altuia prin WhatsApp. Și după 5 ore, finally, după ce toată răbdarea din lume ne-a fost pusă la încercare, vă dați seama că eu deja eram în capul meu, zic, bă, cred că n-ar fi trebuit să iau de pe internet, așa, de pe un site obscur, oricum nu era de pe mobile.de, știi, adică cine mai știe cu mașinile cu astea, era de pe un site, nu mai știu. Am stat, mamă, deci toată răbdarea, a început să mi se termine răbdarea, socrul meu și el fierbea, dar fierbea mai mocnit și până la urmă primesc mesaj, în 25 de minute ajungem. Deja începeam să prind speranță, dar totuși aveam 1 miliard de întrebări, am zis, bă, oare ce oameni sunt ăștia care ne țin 5 ore după ce știu că am călătorit 24 de ore până acolo? Oare autobuzul, dacă ei sunt așa și fac asta, oare autobuzul cum va fi? Oare e chiar real? Oare chiar ne va duce până în România? Și am ajuns la autobuz după câte ceasuri? După, nu 5 ore, după 6 ore. După 6 ore am ajuns, 5 ore i-am așteptat și am ajuns să-l vedem. Am pornit camera să vedeți prima noastră impresie. Hai să vedem, Corne, care-i treaba cu el? Frumos. Cum ți se pare până acum? Ne place? Frumos. Zâmbesc pentru că mi se pare într-o stare mai bună decât mă așteptam. Foarte fain arată. Na, mai are. Asta e specific Mercedes. Deci el este domnul responsabil care îl vinde și care ne-a pus să așteptăm astăzi 5 ore. Da, asta. Tocmai fără baterii noi. Da, cred că asta îl face să-l iertăm. I-am tot scris și acum am vorbit cu ei. Băi, sigur ne duce până în România? Ne-a întrebat câte ore facem. Păi am zis, păi, nu știu, cel puțin 20 de ore facem până în România. Da, au asigurat că nicio problemă. Da, sunt motoare bune, ca un tank. Mă uit la chidere că arată bine. Geamurile sunt cum vrei tu. Da. Nu sunt așa întunecate, nu? Avem perdeluțe. Da. Avem loc de bagaje. 2 rucsaci.
Știi, smene niște, da. Oh, arată bine asta. Locul șoferului chiar arată bine. E cam întuneric acum în el. 37 37, da. de locuri. O să vi-l arătăm și la lumină, să vedeți mai pe... Știi? Parcă îmi depășește așteptările. Volan are, frate. Ce mare. Și asta e, vreo. Asta e toiagul lui Moise. Aici are un pic de rugină, dar e într-o stare foarte bună. Da, arată foarte bine. Foarte fain a pornit. Da, la sfert de cheie. Da, fără nicio ținut pe bujii sau ceva. Ce zici, iubita? Faină? I-am trimis Sarei un video cu ăsta și la copii să-l vadă și zic că e fain. Da, și eu sunt încântat, motorul se aude bine, a pornit la sfert de cheie, n-am prins pe cameră, dar a pornit la sfert de cheie motorul. E super, super, super. Acum ne schimbă și ștergătoarele, ne-a pus baterii noi, totul e perfect cu el. Da, bun de mers. Na, ia uite aici. Se deschide. Asta e. Ce ziceți, dragii noștri? Cum vi se pare acum, un pic mai luminos? Hai să vezi aici instalație. Mamă! Adevărată. Ia uite Ai, ce Toată familia când își cumpără mașină îl cheamă pe Cornel, știi că el știe totul despre mașini. Abia aștept să ajung acasă și să îl arăt familiei, Sare și copiilor și tuturor de fapt din familia noastră. niște ventilatoare, uite aici. Bagă! Și în spate, da. Bagă! Deci avem și căldură. Și să face ok. Da. Fără chipuri. Da, fără. Asta da chei. Aici suntem uimiți și impresionați. Că toate luminile Da, totul funcționează la el. funcționale, Da. chiar dacă îți mai... Da, mai rupt Mai un pic, strâmb un mai... Avem 41 de locuri pe scaune și 33 în picioare. Eu mă gândesc că până în România să mai luăm câțiva la ocazie. Ne scoatem motorii. Da. L-am întrebat cât consumă. Și mi-a zis că 27% crede. Da. Să sperăm că maxim 27, că la 1600 de kilometri cât avem de băgat până acasă, o să ne cam rupă la portofel. Ce aici zici că... Aici pierde aer și de-aia îl face acum să nu mai piardă ca să stea așa după. Acolo pierdea aer, da? Auzi? Da, ce aici? Aici e un pic de ore, dar nu știu de unde vine asta. Și la om, după o anumită vârstă, începe să-i mai scape. Ulei, ce încrupare, uite cât de mare e. Ce Da, și asta e cutia de viteze. Ca să cumperi un autobuz este foarte simplu, plătești factură, eu l-am cumpărat pe firmă și am făcut tranzacția acolo de față cu omul, a văzut în aplicație că i-am trimis banii, am trimis dovada plății, imediat vă zic și cât a costat și mi-a făcut asigurare la el, mi-a dat actele mașinii și asta a fost tot. Cam atâta. A trebuit după aia să plătesc taxele de drum, deci autobuzul ăsta are Euro 0. Deci taxa de drum în Polonia ne-a costat undeva la 300 de lei, ceva de genul ăsta, e cu aplicație și cât merge atâta plătești. Da, cumva pornești aplicația când te duci cu mașina și oprești când stai pe loc. Mi s-a părut enorm. În Slovacia m-am dus să cumpăr, dar mi-au dat din greșeală, mi-au dat din asta de turism și după aia nu mai aveam cum să mai cumpăr, cumva nu m-am înțeles cu omul ăla acolo, nu știu, a fost o cacealma. Ne-am dus și am trecut prin Slovenia și aia e, nu că n-am intenționat să plătesc, am plătit, dar mi-a dat de turism, a fost o greșeală și apoi în Polonia, enorm, iar apoi să vedeți cât costă vineta în România pentru același autobuz. Așa, și am pornit pentru prima dată cu autobuzul nostru. Aoleu, dragilor, am niște emoții de numai. Acum mergem cu domnul care ni l-a vândut, mergem până la Peco ca să alimentăm și după aia trebuie să mai cumpărăm vignetă și după aia o luăm către casă, e cam târziu. Noi ne așteptam ca să, nu știu, pe la 10 dimineața să fie rezolvat totul. Este ora 6, n-am rezolvat, am stat 5 ore să așteptăm pe omul ăsta, dar acum cumva înțeleg de ce. Mă, să știi că toate alea 5 ore de așteptare, de fapt,
nu au spus că oamenii sunt neserioși, ne-au ajutat cu actele, cu absolut tot ce ținea de mașină, ne-au pus și ștergătoare noi, au verificat totul să meargă, omul era mecanic, știa despre tot, adică nu era samsar de ăsta care nu-l interesa de autobuz și să ne lase să mergem doar afară din curtea lui, că după aia nu-l interesa și pe drum, îmi tot trimitea mesaje, pe unde sunteți, mai aveți, sunteți bine, tot ok. Știi, fain, m-au ajutat cu aplicația, cu taxa de drum, au fost niște oameni chiar de treabă, numai că fusese replecați în concediu, lucru pe care îl știam și nu reușiseră ei să facă toată umblătura pentru autobuz, mă gândesc, și au făcut-o în dimineața aia și ne tot amânau ca să nu ne care peste tot după ei, ba chiar ne-au și cărat la un moment dat că trebuia să cumpere baterii noi, mi-au dat 2 baterii noi la autobuz și da, au fost oameni de treabă. Oh, ce bine e să fii în camera de hotel după ce stai 6 ore la McDonald's sau nu, 5. Am luat o pauză pentru că trebuie să ne odihnim, mai bine o să conducem mâine. O să conducem, adică când conducem înseamnă că va conduce Corne, nu eu? Da. Eu stau cu GPS-ul, exact. Noapte bună. Și bună ziua, nu bună dimineața, pentru că deja mergem de 4 ore jumate, am avut pauză, pentru că mergem după tacograf și acum suntem la a doua tură de 4 ore jumate. Încă suntem în Polonia, mai avem încă, nu știu, poate vreo jumătate de oră, o oră, ceva de genul. Și după aia o să ajungem în Slovacia. Drumul parcă nu se mai termină, e foarte lung. Te-ai obișnuit? Corne. Da. E relaxat, e prins un pic. E un pic ca cu barca, așa un pic. Exact, să așa. Ca să ajungem în România cu un autobuz, trebuie să ne oprim câte 45 de minute după 4 ore jumate de condus. Da, 45 de minute, după aia încă 4 ore jumate de condus, iar apoi 11 ore pauză sau 9 ore pauză, ceva de genul. Deci trebuie să mergi la program, pentru că așa sunt legile. Și are un tahograf, adică o chestie care citește așa și dacă te oprește poliția își cere foaia aia de parcurs și poate să vadă cu ce viteză ai mers și când ai făcut pauză, când ai mers, când ai stat, știi că, na. Și noi a trebuit să respectăm programul ăsta, de asta la fiecare 4 ore jumate trebuia să facem pauză, iar apoi să luăm și cazare, să ne oprim, pentru că altfel cred că am fi dat 12 ore de condus așa din prima, dar da, astea sunt legile, așa că drumul de 20 de ore de condus cu mașina a trebuit să-l împărțim în câteva ore și îți dai seama, nu mergem pe autostradă cu 130, mergem cu 80-90, deci drumul va fi chiar o veșnicie până acasă. Cam nasol că s-a pus zăpadă pe jos, e cam periculos, dar sperăm să scăpăm de munții Tatra cât de repede și să coborâm mai la șes. Cam înspăimântător drumul ăsta așa cu zăpadă, dar mai mult de atâta nu cred că va fi, că nu o să urcăm mai sus pe munte. Uite, așa eram, așa făceam. Când vedeam zăpada aia că se adună, știi? Deci am trecut munții acolo între Polonia și Slovacia și am mers ca prin Poiana Brașov, așa, știi, era pe munte, am și început să ningă, după ce că eram cu autobuzul, apropo, ni s-a stricat Webasto, ăla de încălzire și începea să fie tot mai frig în autobuz. Bine că nu se strica motorul, că motorul cumva îl întrebasem pe omul ăla, dom'le, cam câți kilometri are? Știi, că văzusem în bord că avea 100.000 de kilometri și îmi zice el, are vreo 2-3 milioane. Apropo, astea sunt mașini care merg nu 2-3 milioane, ci poate 5 milioane de kilometri, liniștit. Ei le vând de bune prin Africa. Acolo nu știm cum sunt mașinile în Africa și cum se conduce pe acolo și o să mai bage încă 2-3 milioane de kilometri la viața lor. Deci motorul, din punctul ăsta de vedere, fără pic de ulei pe el, cumva a început să ne dea garanție. Dar alte chestii, cum e Webasto, s-a topit un fir acolo, așa, și a ieșit și n-a mai mers.
mers, dar în fine, am avut emoții foarte mari pe partea asta cu zăpada, cu trecutul ăla acolo. Să nu mai zic că nici nu aveam voie pe acolo, dar așa ne-a dus GPS-ul, ce era să ne întoarcem înapoi. Am zis, bă, pe aici mergem, că pe aici ne-a dat GPS. Nu e prea fain drumul ăsta, pentru că cu asemenea mașină să fii prin urmă zăpezit este cam nasol. Nu prea e de noi aici și văd că tot urcăm. Asta e nasol. Problema este că pe aici n-au voie mașinile peste 7,5 tone, așa, păi noi avem 11. Da, n-am știut asta, merge, îi dăm bătaie pe aici. Mai înapoi nu ne putem întoarce. Am început să facem coloana după noi. Wow! Dar nici nu avem unde să ne dăm la o parte ca să lăsăm să treacă mașinile din spate. Pentru prima dată în 3 zile vedem soarele. Astăzi este a 3-a zi de călătorie și sperăm să fie și ultima, pentru că ar trebui să ajungem acasă diseară. Suntem deja de vreo oră în Ungaria. Am dormit aseară aici. A fost o aventură că ni s-a terminat timpul de condus, 4 ore jumate exact la granița între Slovacia și Ucraina și Ungaria, și am găsit o cazare fix lângă noi. A trebuit să sunăm, să ne deschidă o doamnă. Ok. Și am ajuns la vama cu România. Mult a mai durat până am ajuns aici. Mult. Avem aici, ia uite, tachograful. Așa, vigneta. Da. Deci a trebuit să plătim vignetă, știi cum avem noi pe România și așa. Știți că ne-a costat vigneta ca să traversăm o zi Ungaria cu un autobuz cu non-euro? Cât credeți? 70 de euro. 70 de euro să traversăm. Mamă! Iar Polonia, ca să o traversăm, ei au un fel de e-toll, îi zice, pe taxa de autostradă, e electronică cu aplicație și așa. Aia a fost vreo 50 de euro. Absolut enorm. Sunt curios în România. Gata. Tot ok? Asta a fost tot? Asta e tot, da. Bine, am venit în România! Mamă, 3 zile a durat până am zis asta. Și gata, am ajuns în România, am și cumpărat vigneta, taxa de drum. Știi cât a fost taxa? 56 de euro pe o lună. Tu îți dai seama? 70 de euro pe o zi în Ungaria? Hai, ce diferență! Păi zi treabă românii. Da. Trebuie că mergem pe drumurile noastre mai. Da. Ce ziceți? Cum arată? Hai să-i facem acum și un tur ca să-l vedeți mai bine. E lumina bună, se poate vedea clar. Na, ăsta e botul. Ce îmi place la el este că are așa, uite, ca un fel de cosoroc aici sus. Asta e fain. Și geamurile sunt așa ondulate, știi, și în spate. Foarte fain. Ce părere aveți? Poate ne lăsați un comentariu. Modelul este Mercedes-Benz O303 din 1988. Modelul 11R. Are 11R pentru că are 11 metri lungime. Aia e. Gata, s-a închis. Ce tavan interesant are. Foarte interesant. Asta e. Gata. Putem să-i dăm drumul. Mergem către familie. Hai. Și după 3 zile și 7 ore și jumătate am ajuns acasă. Acolo în depărtare se vede Brașovul, luminat așa. Și mai avem chiar foarte puțin și ajungem în Codlea. Și acum poate vă întrebați cât a costat autobuzul. Autobuzul a costat 6.000 de euro. Prețul lui era 6.900 de euro și l-am negociat la 6.000 de euro. A acceptat, a zis că e un preț ok. Și ca să îl aducem în țară, am făcut un calcul, biletele de avion, hoteluri, taxe de drum,
și combustibil, pentru că consumă 27%. Toate astea m-au mai costat încă 1500 de euro. Este un preț mare, mic, tu cum îl vezi? Pentru că este un autobuz Mercedes și pentru că are un design, în primul rând, pe care mi l-am dorit, pentru mine este un preț bun. Pentru că am încercat să găsesc ceva mai ieftin, funcțional, fain, curat, întreținut, dar nu am găsit absolut nimic. Variantele la 2-3 mii de euro absolut sunt jalnice și nu ai ce să găsești. Noi acum să mergem cu autobuzul. Să nu pierdem autobuzul. Eu alerg. Am așteptat cu sufletul la gură revederea asta cu Sara și cu copiii. Tot timpul mă gândeam în mintea mea pe drum, oare cum o să-i se pare Sare? Oare îi se va părea fain? Vor fi încântați? Cum vor percepe ei toată chestia asta? Și tot momentul ăsta cu întâlnirea a fost foarte emoționant. Uite, vine, a venit! Ia uite cine e! Ia, deschide-le! Aia e! Am avut întârziere. Am avut întârziere! Haideți, intrați! Hai! Ai cules oameni! Ai cules! Ia, hai! Și câinii! Ia, și copiii! Hai, bă, salut! Salut! Nicu! Salut! Bine ați venit! Băi, prima tură e gratis! Prima tură e gratis. Gratis, da? După aia trebuie să tăiem biletul. Da, nu te-am pupat. După atâtea zile. Hei! Iube tine. Ce faci, tata? Cum miroase? Miroase la benzină. Ce nu e bine. Dar e căldură aici, e tata, nu te săturat. Căldură? Are calorifere? Are Webasto. Da, are Webasto. Numai că ni s-a stricat, de ieri s-a stricat. Da? Da. Păi mi-au înghețat picioarele. Deja mă e gigantic. Da? Da. Mie mi se pare că poți să conduci cu un autobuz mult mai simplu decât o mașină. Da, cu autobuzul vezi mai bine, că ești la înălțime și vezi mult jos. Hop. Așa. Cu cât? Cu cât merge? Acum. Mergi și cu 100 dacă e la Dar mergem cu 90. Cam atât am mers. Ce scary se simte. Aoleu, aoleu. Da, mi se pare că merg 180 la oră, adică... Și eu. Da, nu știu de ce. Și văd așa șanțul ăla de Doamne fereamță, vină de aici. Acolo, dacă e bordura aia. Ce nu, uite. Suntem aproape de margine. Da. Și dacă mai dai puțin acolo, se răstoarnă. Noi că ne-a trecut și zice, haideți repede că pierdem autobuzul. Și eu dai repede. Dar nu știa despre ce autobuz e vorba, ce pierdem, ce efectul de turmă. Așa. Și aici. Ia. Poftiți afară. Cum e, mă, tata? Cum e? Foarte fain. Da? Wow. Ce zici ca? E așa, 7974. Foarte fain. o să fie fain. Foarte fain. Cu ceea ce o să vrem să facem cu el o să fie fain. Numai că e surpriză. Exact. Stai că Hamza ne-a închis. Și acum știi să mai deschis. Hamza, lasă-ne înăuntru! Bravo, Hamza! Bravo! Hai să vezi motorul, tata. Ia uite aici ce motor are. Elicea de cu care zboară. E imens, tata. Miroși? Nu e cald. Să nu-l atingi. E cald. Vezi că e cald să nu te arzi. În față. Așa, tare. Gata, atât. Bravo. Bravo! Pornit. Pe aici. Cred că v-ați prins până acum că nu v-am spus ce vom face cu autobuzul. Ei bine, încă vă mai ținem puțin în suspans. Cumva parcă nu aș vrea să zic ce facem, că prima dată aș vrea să încep să fac, nu știu, poate ne lăsați voi idei despre cum vedeți voi familia Mateș plus autobuz egal ce. Lăsați-ne în comentarii. Și da, sau familia Mateș plus autobuz plus voi egal ce? Ce, adică semnul întrebării. Da, nu știu. Îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Ne revedem curând la un nou vlog. Pa, pa!